Mă bucur să vă revăd și mă uitam prin sală dacă mai sunt locuri libere în cazul în care sunt întârziați să știu unde invităm. Cel puțin rândul 2 este disponibil, așa că diaconii își fac treaba. Mulțumesc mult de tot! Vreau să vă întreb dacă sunteți obosiți. Cine e obosit? Mâna sus. Este o persoană obosită. E cineva plictisit datorită prelegerilor seară de seară? Să rugăm pe prietenul nostru John în seara asta să nu ne mai vorbească și numai să cântăm împreună? Sunt convins că abia așteptați să vă întâlniți și în seara aceasta cu Cuvântul lui Dumnezeu. Înainte însă de a asculta Cuvântul, așa cum ne-am obișnuit deja, haideți să cântăm împreună o cântare. Cântarea care va fi afișată pe ecran. Lavarea Jezusu, tu că da hala mânțămi sara huro, că ea mința să naveghi cu chiocul poso telepire huro. Mânțămi sara Jezusu, că gândit tu mi preme, palo homa kai tradancale ce manușă, ce slugaurom, kai tenelu pramaro figiarmo, sarte denti sarah pașatu tende maroile tu Jezusu. Mangaptu Jezusu te eleni igeret serint mașcaramente, că cudea pena condui tringerente ce una manganatu, eleni sentli legato. Mangaptu Jezusu te eleni
Mânță mi sarà guro că mența vetova guro deha mer termo bencerșigo ca i pașa tu de disara. Al disara mara praleh dan de America legiono. Al disar la conferenție, al disar le predicatorul în uro. Al disar amene gemki. Ca te foga disarahti ige so izani hamengo parodal palmanus. Că pașa hitio e iuretelo Cristușo. Te de disara pașa tu. Incra moment resire uro. Pa Jézus vériért mondott, veganate mindörökig. Știe cineva din sală despre ce tratează tema din seara aceasta? N-a anunțat prietenul nostru John aseară, care va fi subiectul din seara aceasta? Atunci vreau să fiți foarte atenți în seara aceasta. Pentru că în această seară ne vom întâlni cu o amintire veche, dureroasă și care constituie semnal de avertisment și pentru noi. O amintire de demult. Tema poartă titlul Aduceți-vă aminte de nevasta lui Lot. Interesant subiect. Rog pe bunul Dumnezeu ca să vă deschidă și mintea și inima și în același timp Duhul Sfânt să-L însoțească pe vorbitor. Dar, înainte de a asculta prezentarea din seara aceasta, v-ați obișnuit ca niște băieți din etnia dumneavoastră să vă cânte seară de seară. Îi invit în scenă ca să cânte și în seara aceasta. Domnul să-i binecuvinteze. Amen.
Shirachi. Bună seara! Bună seara! Bună seara! How do you say in Ioește. US State? I'm fine. În cer. Good evening Bună seara încă o dată. and good to see all of you again. Mă bucur să vă văd din nou aici. And I think people are understanding a lot of deacons are working so hard and supporting the people to sit on the proper places. Thank you, deacons. Vreau să mulțumesc diaconilor care se străduiesc să-i conducă pe oameni pe locurile lor. And we have more spaces, there were less people, huh? Vedem că în seara asta au venit mai puțini oameni. So we need more people to come tomorrow. Tomorrow is the last day. Mâine este ultima zi, așa că așteptăm să vină mai mulți oameni. And most probably I'm not going to see you all for next, after maybe another 5 more years. Cine știe, poate nu ne vom mai vedea în următorii 5 ani. And so we can have a lot of celebration tomorrow. Și mâine vrem ca să avem o sărbătoare frumoasă împreună. And most probably all the baptism clients, baptism people will be come up here and so we can celebrate, we pray for them. Și sperăm să vină cât mai mulți oameni ca să ia decizia pentru botez și să avem o sărbătoare frumoasă. If all the baptism candidates is not here today, talk to them, tell them to come. And those who want to be new ones, they can come also. Și cei care s-au hotărât și au luat o decizie pentru botez, vă rog frumos să-i chemați și să vină și alții care vor să iau o decizie pentru Hristos. And if they are not, if you see the deacons see they are not here, call them, say, hey, tomorrow we are celebrating, come over. Dacă vedeți pe vreunul că nu este aici, sunați, dați-l un telefon și invitați-i să vină. And if you have more friends, bring them along. Dacă mai aveți prieteni, chemați-i și pe ei. Because tomorrow is the last day for us. It's a great day, the last day to enjoy yourself and learn the word of God and thank God for these whole days. Pentru că mâine este ultima zi în care vom fi împreună, așa ca să fim cât mai mult să ne putem bucura. Okay, so see you all tomorrow again. Deci vă așteptăm și mâine seara. Today our topic is remember Lot's wife. Subiectul din seara aceasta se intitulează Aduceți-vă aminte de nevasta lui Lot. And Jesus says, this probably the most dramatic illustration that Master ever used it for in his sermon. Deci Iisus Hristos probabil povestește despre cea mai tristă sau una dintre cele mai triste întâmplări din întâmplările pe care le-a povestit Iisus. You can come different so you can see. Can you see? Yeah. Put this up so you can see. So both can see, both can see. Okay. So in that day, he said in that day, he referred, saying that the Son of Man reveals, before he reveals the condition of the Lord's wife. We know the condition of the Lord's wife. That when in that day, that means that he is coming. Deci vrea să ne spună care era starea soției lui Lot în momentul acela. And let's turn with me the book of Luke. Deschideți împreună cu mine la Evanghelia după Luca, And chapter 17 la capitolul 17, and 28 to 32. de la versetele 28 la 32. This is what Jesus said to the people during his time. What he said. Likewise also, it was the day of Lot. Ce s-a întâmplat în zilele lui Lot? They eat and they drank. Se va întâmpla Aidoma, oamenii mâncau, beau, And they bought and they sold. cumpărau, vindeau, And they planted and they built. sădeau și zideau. Can you can recall back what's going on during that time and during now? Puteți să vă imaginați ce se întâmpla pe vremea aceea și ce se întâmplă în vremea aceasta. Can you compare what we are doing now? We are doing what we are doing according to the Bible, according here, in the Lord's day, they ate, they eat, they enjoy their life, and they drank. Deci putem să facem o comparație. În zilele lui Lot, oamenii mâncau, beau, sădeau, zideau, They buy and they sold, they planted and they built. cumpărau, vindeau, But the same day, Lot went out of Sodom. dar în aceea zi It was a ieșit Lot din Sodoma, rained
fire and brimstone. Deci în ziua când a ieșit Lot din Sodoma a plouat foc și pucioasă. It destroyed them all. Și i-a pierdut pe toți. Even thus shall be in the day when the Son of Man is revealed. Tot așa va fi și în ziua când se va arăta Fiul omului. In that day, it means in that day, that means God's coming day, in which Deci în ziua aceea, deci în ziua revenirii Domnului, shall be upon the household, those who are in the household, cine va fi pe acoperișul casei and is stuck up in the house, și își va avea vasele în and let case, him not come down, să nu se pogoare, să le ia, take it away. să le la. To take it away. Take it away. Deci cine va fi pe acoperișul casei să se pogoare în casă și să le ia. And he that in the field working, Și cine va fi pe câmp, and let him also likewise don't return back. Domnul Itrumbe, Don't come back home. să nu se întoarcă acasă. And remember Lot's day. Aduceți-vă aminte de ziua lui Lot. So what was Lot's day? What's the problem with the Lot's day and why Jesus telling it's going to be like a Lot's day before Jesus comes? Deci, de ce ni se spune aici să ne aducem aminte de zilele lui Lot? What was it? Ce se întâmpla? What was the problem during Lot's day? Cu ce situație se confruntau în zilele lui Lot? Why Jesus did the same kind of warning for us even the day before He comes and people going to be likewise? De ce vrea să ne dea același avertisment ca în zilele lui Lot înainte revenirii lui? And during the judgment fast, during the judgment time, people going to be like the people at the Lord's day. Deci, oamenii din timpul judecății de cercetare vor fi exact ca în vremea lui Lot. Okay, let's start. We're going to study a little bit. Before we go to Lot, we go to the time of Noah. Deci, înainte ca să mai discutăm despre vremea lui Lot, să ne întoarcem un pic pe vremea lui Noe. I don't know whether I talked to you regarding time of Noah. Nu știu dacă m-am povestit I despre don't know whether we study about book of întâmplarea Noah. lui Noe. Did I ever talk to you about Noah? Ați auzit vorbindu-se de Noe? Did we? Now I'm going to ask you a question. I want you to give me a real proper answer. Am să vă pun o întrebare și aștept un răspuns de la voi. Noah went into the boat with his family. Noe a intrat în barcă cu familia sa And God shut the door up. și Dumnezeu a închis ușa după el. And they were inside the boat. Ei erau în barcă. For how many days they were inside the boat? Câte zile Before the rain. înainte ca să înceapă ploaia, câte zile au stat în barcă? 7 days. 7 days they were inside the boat. Timp de 7 zile au stat în barcă. What was in their mind for these 7 days? What was the people's mind inside the boat? What was they thinking about that? Was it God forgot us? Am I right? Or what was in their mind? What they were thinking? Ce credeți că se petrecea în mintea lor în timp ce se aflau în barcă? Oare Dumnezeu ne-a uitat? Did God forget us? Or maybe God, some people may say, okay, maybe God told Noah that 7 days not going to rain, we're going to stay in the boat. What about, did he told his children about it? That Noah told his children about the incident? Am putea să ne gândim că Dumnezeu cu siguranță i-a spus lui Noe că după 7 zile va ploua. Dar oare Noe i-a spus copiilor săi? What do you think? Imagine, I want you to imagine. Did God told Noah, I know that. Did Noah told his children and did Noah told to his daughter-in-laws? Deci, cu siguranță știm că Dumnezeu i-a transmis lui Noe, dar oare i-a transmis și copiilor săi? Sau oare le-a spus și nurorilor lui? So what is your response for these 7 days? No rain, nothing there. What was people's response inside the boat? Puteți să vă imaginați cum se gândeau oamenii înăuntrul bărcii? What will be they thinking for 7 days? Ce le trecea prin minte în aceste 7 zile? Noe didn't doubt. He was sure about the word. Okay, Noah didn't doubt. Okay, now I'm going to put you. Think like people like us. Think like natural way. Okay? Don't think of prophetic way. Think of natural way. Deci să nu ne gândim în mod profetic, să ne gândim așa normal.
practic. Think of normal way. If Noah did not doubt God. What about Noah's children and his wives? Did they doubt? Noe cu siguranță nu s-au îndoit, dar oare putem să zicem la fel despre fiii lui sau despre nurorile lui? He had a good relationship with his sons, Noah. But did Noah spend too much time with his son, or sons spend time with his wife? Dacă am încercat să ne imaginăm, oare fiii lui Noe, cu cine petreceau mai mult timp? Cu soțiile lor sau cu tatăl lor? Ce ziceți voi? Some of them they say with his father, but the majority the wives. So what was in their wife? I'm talking about in their children's wife. What was in their mind? Why there is no rain? Why the boat is not moving? The animals are still quiet, nothing noise. Because of wife, okay? He was too much time with his wife, am I right? Deci putem să ne gândim, să ne imaginăm cam ce ar putea să treacă prin mintea soților lor. And how the wife nagged Noah's children. No, nagging? Nagging? Putea să-i bată la cap pe soților să zică, păi uite că încă nu plouă nimic, animalele nu dau semn că ar veni o ploaie. And the wife is nagging. See, I think God forgot us. Because maybe your father didn't tell you, and maybe you didn't tell me about what's going to happen. And I don't believe that God not going to do anything. Poate îndoiala s-a trecurat prin mintea lor și vorbeau către soților. Păi poate Dumnezeu ne-a uitat, sau poate tatăl tău nu ți-a spus nimic, cine știe, poate nici nu m-a plouat. Do you believe that sometimes our wife nagged us? Se întâmplă uneori ca soțiile noastre să vină și să pună îndoială în sufletele noastre? Sometimes you're very, very faithful, they nag at you. Uneori suntem credincioși, dar vin la noi și... If you're not so faithful, they nag at you. Deci dacă nu ești suficient de credincios, poți să pună îndoială în tine. Even if you're good, they nag at you. Chiar dacă tu faci un lucru bun, tot vii și strigă la tine. If you're no good, they still nag at you. Dacă ești bun sau nu ești bun, tot vin și comentează. We always nag at people. We don't trust God. We only trust husband and wife. We don't trust God. Tot timpul cârtim. Noi uneori începem să ne dorim de Dumnezeu și începem să credem mai mult pe soțiile noastre. And we are listening, we are going to church, we are listening to the pastors. When they come back home, they still nag. They say, what kind of pastor? I can preach better than the pastor. They still nag. Deci mergem la biserică, îl ascultăm la pastor, dar totuși începem să cârtim. Păi cred că și eu aș putea să vorbesc mai bine decât pastorul. Because we nag too much, because we are too close to the husband, and husband too close to us, and father and the son is not too close to the father, and the father very much close to the God. Pentru că uneori cârtim prea mult pentru că suntem foarte apropiați de soțiile noastre și ne îndepărtăm de Tatăl nostru, care El poate să fie apropiat de Dumnezeu. So, ladies, be careful. Before you're nagging, be careful. Listen to the word of God and read your word of God. Listen. Deci femeilor, aveți grijă când cârtiți. And Jesus, turn with me to Matthew 24:12. There was a warning. It says, Jesus warned the lost spiritual power take place almost. Matthew 24:12. Deci să deschidem împreună la Matei 24 cu versetul 12. They say the warning. They say the spiritual. We are very, very soon, my dear friends. I do not know how faithful you are. I don't know. But how close you are to God, I don't know. But how good you are, I don't know. But sorry, I completely forgot that you are here. Nu știu cât de credincioși sunteți, cât de buni sunteți, nu știu cât de apropiați sunteți de Dumnezeu. I don't know. N-am cum să știu. But here he says, dar aici spune, 24, because the iniquity, the sin, the mistake, the iniquity, și din pricina înmulțirii fără de legi, abound, dragostea, the love of many shall wax cold. Dragostea celor mai mulți se va răci. I hope you understand. Many Christians are here.
sper că înțelegeți, majoritatea dintre noi suntem creștini în locul acesta. I'm especially talking to the people who are going to baptize soon. You know, when they are in the beginning, they are so powerful. They want to go and do this, they want to go and do this, they want to do this, and slowly they wax cold. Deci, în primul rând vreau să transmit acest cuvânt celor care vor să încheie un legământ cu Domnul. La început, ei sunt plini de râvnă, vor să facă bine, dar încetul încep să se răcească. And God said, this is the warning, this is what's going to happen before I come. The power, the Holy Spirit, the power we are ready to take, but they are not ready to accept it. Deci asta este avertizarea pe care ne o zice Dumnezeu. În timpurile din urmă, dragostea celor mai mult se va răci. Puterea Duhului Sfânt se va diminua în sufletele voastre. And the Bible says, I'm going to pour you, I'm going to give you the Holy Spirit portion. Are you willing to accept it? Dumnezeu vrea să ne spună că El vrea să revarsă Duhul Său cel Sfânt în îndoită măsură. Dar oare noi suntem pregătiți să îl primim? And when the new Baptist people, I'm preaching to them, new Baptist people, baptized people, they bubble up, bubbling up, they're bubbling up. Deci oamenii care se vor boteza de curând, they're bubbling up, they want to do, pastor, give me some job, I'm going to do it. deci sunt plini de entuziasm și se duc la pastor. Pastore, dăm ceva de făcut. And give me the list of the people who never come to church for the last 10 years. Dăm o listă cu persoanele care nu au venit la biserică în ultimii 10 ani. Because newly baptized, they are bubble up. Pentru că noi botezați sunt foarte entuziasmați. They're willing to go wherever they want. For God's work. Ei sunt gata să meargă oriunde pentru cuvântul lui Dumnezeu. And slowly, like you and me, slowly the way wax out, become cold. Și încetul cu încetul, ei încep să scadă entuziasmul și să răcesc ca și noi. Even the people who are baptized in this church for a long time, and we have become so sensitive for little things. Chiar și noi care suntem botezați de foarte mult timp, ajungem să fim sensibili la lucrurile cele mai mănunte. And small thing the pastor preach, you become sensitive. Și lucrurile cele mai mici pe care le predică pastorul ne face să devenim sensibili. And when the elder says something in the committee meeting, and the other guys get up and he gets sensitive. Și dacă prezbiterul începe să spună ceva, se ridică celălalt din colț și el devine sensibil la ceea ce spune. And they always blame devil, devil asked me to do so, that's why I'm so sensitive. De cele mai multe ori dăm vina pe diavol. Păi diavolul este de vină pentru că eu sunt așa de sensibil și mă supăr atât de repede. And even if you love God so much, dacă îl iubești pe Dumnezeu atât de and you mult, give him your life to God, și vrei ca să dai viața ta and lui you Dumnezeu, depend upon God all 365 days, 7 days to 24 days, and 365 days, you are perfectly with God. și chiar dacă 7 zile pe săptămână sau 365 de zile din an ești cu Dumnezeu, And God is more powerful than devil. și știm că Dumnezeu este mai puternic decât diavolul. How can the devil come into the board meeting and talk in the board meeting, say, get sensitive with the people? Și cum poate să vină Dumnezeu la o întâlnire de comitet și să spune să fiți sensitive? Why they get very sensitive? De ce devin foarte irascibili, a zice eu, sensibili, se supără foarte repede? So they get sensitive, they blame devil. Și ei dau vina pe diavol pentru că se supără atât de repede. In the meeting, they get angry. Deci, la o întâlnire de comitet poate să se supără unul pe altul și dau vina pe diavol. And instead of taking the committee meeting less than 1 hour of half an hour, and when the sensitive come, they take 2 hours to resolve the problem. Deci, în loc ca să rezolvă problema într-o jumătate de ore sau de 2 ore, din cauza că sunt sensibili și se supără, le trebuie cam 2 ore. It is not because the devil. Nu diavolul este de vină. Let me tell you all a story. Să vă spun o întâmplare. Everybody time we blame devil, correct? Cu toții s-a întâmplat să dăm vina pe cel rău. Let me tell you a simple story and you must be honestly tell the answer to me, yes or no. Deci o să vă spun o întâmplare și v-aș ruga frumos ca în mod sincer să-mi dați un răspuns, da sau nu. You know, Pastor Cuckoo,
Știți pe pastorul Cucu? And somebody invite Pastor Cuckoo to preach a wonderful sermon to a wonderful church. Și pastorul Cucu invită pe cineva să țină o predică la o biserică frumoasă. And he was sitting down, he got invitation from different church 2 weeks ago. He's sitting down there, a good sermon. Și el stă acolo pe scaun și scrie predica aceea. He put all the outlines. Și face toate sublinierile. And he prepared and looked so beautiful. A pregătit toată tema și arată totul foarte bine. And the sermon ready for Saturday. Și predica este pregătită pentru sabat. And while he was writing, Satan sitting beside him and looking at the sermon. Și în timp ce el își scria predica, diavolul stă în spatele lui și se uită la predică. You know that the devil bring a committee meeting in this kind of hall. Știți că diavolul face o întrunire într-o sală cum este asta. And he says, you know what, friends? Și spune, știți ce, prieteni? Pastor Cuckoo preparing a good sermon for these people. Pastorul Cucu a pregătit o predică foarte bună pentru oamenii aceștia. That is very, very good sermon. Este o predică foarte bună. Even the dead body can rise. Chiar și cei morți pot să învie. Even the sinner become righteous. Chiar și un om păcătos poate să devină drept. I want you all to go this Saturday. Deci vreau să vă duceți I sabatul want acesta. all these people go to that church. Vreau ca toți oamenii aceștia să meargă la biserică. And disturb the people. And? Disturb the people. Don't make them listen to Cuckoo's și deranjați, faceți în așa fel ca să-i deranjați pe oameni ca să nu fie atenți la predică. And one of the elder of Satan's committee. Și unul dintre cei mai mari din îngerii cei răi, I say, Lucifer, my brother. Îi spune, Lucifer, fratele meu, why you need so many of us to go to that church? De ce ai nevoie de atât de mulți dintre noi să meargă la biserica aceea? Send this guy. We can send one person to the church. Trimite doar pe unul singur la biserica aceea. And he will disturb them. Și el îi va deranja suficient. So he selected one person, one committee member always sleeps. Și a găsit pe unul dintre demoni care tot timpul dormea. So that Saturday, Pastor Cuckoo came here, stand up here, and preaching the sermon. Și pastorul Cucu vine în fața amvonului și ține predica. And the Satan committee guy, they're sitting on the chair, and he și cel trimis de Lucifer stă pe scaun și începe să sforăie. You know that Lucifer to come check on whether the guy working, disturbing or not. Și Lucifer vine ca să cerceteze locul, să vadă pe cel pe care l-a trimis să-și face treaba, să-l deranjeze pe oameni sau nu. And Lucifer came, the guy was sleeping. Și vine Lucifer și demonul doarme, sforăie. I send you here to distract these people. Eu te-am trimis aici ca să-i deranjez pe oamenii aceștia. Master, stăpâne, I don't need to disturb these people. Eu nu am nevoie ca să-i deranjez pe oamenii aceștia. Look at that fellow there talking to his wife on the phone. Uite-te la scaunul de spate, acolo vorbește la telefon. Look at that person there, and he scratching his wife's leg, and he's. Uite acolo omul în spate, partea aceea se scarpină. And look at that man up there. His stomach is thinking what he going to eat in this afternoon. Uite-te în partea aceea, celălalt se gândește la ce va mânca după amiază. And look at that person up there. Uite-te la persoana aceea de acolo. Look. Uite-te cu atenție. Look what he did. He's snoring. Uite-te ce face. You're talking, I'm snoring. He's snoring. Eu sforăi și el sforăi. Why should I disturb them? De ce să mai deranjez? Happening in the churches when the Pastor Cuckoo preach, people are snoring. Deci se poate întâmpla când pastorul Cucu predică, oamenii sfărăie. You're blaming the devil? Dai vina pe diavol? You blame yourself. Învinovățește-te pe tine însuți.
hope you understand the story. That's the time Sper că ați Jesus prins says ideea. it's going to be like a Noah's time, it's going to be like this Lord's time, it's going to be Jesus' second coming time. Deci Iisus Hristos vrea să ne spună că va fi la fel înaintea revenirii Lui, cum a fost pe vremea lui Noe, cum a fost pe vremea lui Lot. And we blame always somebody. Și întotdeauna încercăm să dăm vina pe altcineva. Why we do that? De ce facem lucrul acesta? If you are real strong Christian, why Satan come and disturb you? Dacă tu ești un creștin puternic, de ce mai vine diavolul să te deranjeze? He won't. El nu va veni. And he's clear, he's Christian. Even the dead, lazy, bum, snoring devil sleeping, and the Lucifer came, he's looking at people. Lucifer said, I don't need to disturb. Master, I don't need to disturb these people. They're disturbing themselves. Deci chiar și acel demon adormit și cel care sfăruia a ajuns la concluzia că nici nu mai trebuie să se obosească, să-i deranjeze pe oameni. You know why? Știți de ce? We became cold. Pentru că ne-am răcit. We just going into the church just as though we are so faithful. Put the Bible here, we go to church. Deci mergem la biserică, suntem așa de credincioși, ne punem Biblia sub soare și noi mergem la biserică că suntem credincioși. Today is Saturday. Astăzi este sabat. I promise God I'm going to church on Saturday. I-am promis lui Dumnezeu că o să mă duc la biserică în And I sabat. baptized in the church. I must go to church on Saturday. Sunt botezat și așa că trebuie să mă duc la If I biserică. go to church, who cares? But the people see me, just the people see, oh yeah, Mr. So and so is here, yeah, and Mr. So and so is here. People see me, I'm going to church. But then I'm holy, I'm not holy. Yes. Nobody knows. Ok, deci nu-mi pasă așa de mult să mă duc la biserică, dar mă duc că poate mă vede cu tare, frate sau celălalt, să vadă că eu mă duc la biserică. Because we are so cold and we lost the first love. Problema noastră cea mai mare, problema noastră principală este că ne-am pierdut dragostea dintâi. And the day you surrender your life to Jesus Christ, Și în ziua când ți-ai predat viața lui Iisus Hristos, the day you baptize, în ziua când te-ai botezat, you are bubbling up. ai fost entuziasmat. And when days go by, Și zilele au trecut whatever you surrender in the water, și când te-ai predat tu în apă, and slow by you're digging back and putting back inside into your heart. tot ce ai predat și tu ai renunțat în apă, încetul cu încetul culegi din apă și îl pui înapoi în sufletul tău. I am a holy man now. I am a holy, I'm Adventist, I'm Christian, I'm coming to church, I'm doing all the work for them. That's Eu it. sunt un om sfânt, sunt un om bun, că vin la biserică și fac toate lucrurile care trebuie făcute. That's what happened during Lord's wife's time. Cam așa se întâmpla și pe vremea nevestei lui Lot. Let's go back. Let's study about Lot's time. You know, Abraham, Lot, both are brothers, son. Știți că Avram și cu Lot era nepotul lui Avram. When God told Abraham, get out from here, Când Dumnezeu i-a spus lui Avram, ieși din țara pe care ești, and he took his brother's son along and his wife Sarah, they went get out from that Chaldean area. știți cu toți întâmplarea și a luat pe băiatul fratelui său, pe soția lui Sara și au ieșit din locul în care erau. And they were going out like a shepherds, like a father and son, they were both a shepherds, and these herds are growing more. Deci știm întâmplarea, amândoi erau păstori și amândoi aveau turme de oi, le creșteau turma. And Abraham's herds of all the cows and goats and everything, the herds are going bigger and bigger, they have no place for them to stay together. Turmele lor creșteau foarte mult și nu mai era loc pentru ei să stea împreună cu toate turmele lor. And they separated. Așa că au decis ca să se despartă unul de altul. And the wife, you know, you must understand the story very crystal. We don't go study the surface. And the wife was so faithful to Abraham. The Amen. Lord's wife was so faithful to Abraham. They have their nation, good nation. Trebuie să înțelegem foarte bine întâmplarea aceasta. Soțiile lor erau foarte credincioși soților lor. And so when they separated, and she went into Sodom and Gomorrah area.
Deci, după ce s-au despărțit, Lot a ales să meargă în partea Sodomei și Gomorei. Because Lot thinks, I said, no problem, I'm not going into the Sodom, I'm going to stay outside the Sodom. Lot a spus așa, păi eu nu o să mă duc să locuiesc chiar în Sodoma, o să stau pe lângă Sodoma. Eventually, let's see how things go. Doar o să încerc să văd cum o să decurgă lucrurile. And once they came to know the fun of Sodom and Gomorrah, Și după ce au ajuns să cunoască bunătățile sau distracția the activity, Sodoma. the fun of Sodom. Deci să cunoască distracția și bunătățile Sodomei. And they know the goodness and the activity of Sodom and Gomorrah. Deci activitățile și bunătățile care se petreceau în Sodoma. And so they slowly enter into Sodom, into the palace of Sodom, into the houses of Sodom. Deci încetul cu încetul au intrat în Sodoma, au intrat în casele din Sodoma. And the Lot's wife, and trying to be far away from the Sodomists, like the beginners Baptist people. Deci nevasta lui Lot și cu Lot încercau să se îndepărteze, să nu se apropie de poporul care se afla în Sodoma. And when she going very much closer to Sodomist people, she become a Sodomite. Deci cu cât se apropia mai mult de poporul din Sodoma, începeau și ei să devină parte din sodomiți. And like most of us now, Majoritatea dintre noi and we are Christians, suntem creștini, but we are going to be, we want make sure I'm a Christian, but I want to take as much careful, cautious time to nearer to Sodom and Gomorrah, like to live like Sodom and Gomorrah, but I want to be Christian. deci eu vreau să rămân creștin, dar încetul cu grijă vreau să mă apropii și să iau câte ceva și din Sodoma. And I don't want them to see that I am a Sodomite. Nu vreau ca ei să-și dea seama că și eu fac parte dintre cei sodomiți. But God knows the activity of Sodom, the bad activity of Sodom. Dar Dumnezeu cunoștea care era comportamentul celor din Sodoma. And let's go back to the book of Luke, chapter 14, verse 33. Deci să ne întoarcem înapoi la Evanghelia după Jesus Luca, said, capitolul 14 cu versetul 31. Luke 14:33. So likewise, 14:33. 14:33. 14 cu 33. So likewise, Jesus said, so likewise. 14:33. Yes. Tot așa, Whosoever be of you forsake not all that he hath, tot așa, oricine dintre voi care nu se leapă de tot ce are, he cannot be my disciple. nu poate fi ucenicul meu. I hope you understand what the Bible says. Sper că înțelegeți ce vrea să ne transmită Biblia. It says you are more closer to the world, more rubbing your shoulder against the world. Like what Lot's wife, so small she became very perfect. Little by little she becomes Sodomite. Deci, atât de mult noi ne apropiem de lume, așa cum o făcea și nevasta lui Lot, încetul cu încetul a devenit și ea parte dintre poporul sodomit. God says, if you are like that, the book says, he cannot be a disciple of God. Și Biblia ne spune așa, Iisus a zis, cine va fi în felul acesta, nu poate să fie ucenicul meu. There's a warning. When Jesus says, he meant what he said. Deci, Iisus chiar a vorbit serios. Okay, do you all remember the story of the man, a businessman want to buy a most priceless gem in the world? You know the story? The gem, the jewelry. Știți întâmplarea în care zice că un om s-a dus să cumpără o bijuterie de mare preț. Do you all know that? Știți omul acela de afaceri care s-a dus să cumpere o bijuterie de mare preț. So he located and went there, learn about the diamond, learn about the gem. Deci s-a dus acolo, that was for sale. a studiat The price despre was outrageous. piatra aceea, despre diamantul acela, prețul era enorm. And in order to buy the pearl, why can't he, instead of waiting for a long time the price to drop? Deci în loc ca el să așteaptă ca prețul să scadă, And he sold his house, he sold his business.
și a vândut casa și a renunțat la his afacerea lui, lifelong saving, la economiile lui de viață, but he desired for the pearl, so depending, comparing, he did not argue about the cost, but he went to purchase it. deci el nici nu s-a dus, nici n-a mai vrut să mai negocieze despre preț, s-a dus ca să o cumpere. What kind of story we can learn from this story? Ce, What kind of lesson we can learn from this story? ce învățătură putem să luăm din această We read întâmplare? Bible, but how much lessons we learn? We don't learn nothing. Instead of bargaining, the lower the price, we don't bargain. Deci uneori citim Biblia, dar uneori se întâmplă să nu luăm niciun învățătură din ea. And our desire is our desire. Și dorința noastră este dorința noastră. Our desire become worldly desire. Our desire, Dorința noastră worldly desire. devine o dorință lumească. And we want to obtain something, we have to sell everything, we try to obtain it. Dacă vrem să obținem ceva, vindem tot, dar totuși vrem ca să obținem acel lucru. But when you come to the Word of God, Dar când vine vorba despre Cuvântul lui Dumnezeu, and we do not have that such a desire, dorința ne cam pierde. and we do not have enough enthusiasm to learn the Word of God. Nu mai avem acel entuziasm pentru a studia din Cuvântul lui Dumnezeu. And what happened when God knows that Sodom and Gomorrah are doing all kind of bad activity, Deci Dumnezeu știa care erau păcatele și activitățile din Sodoma și în Gomora and God wanted to destroy Sodom and Gomorrah. și Dumnezeu a luat decizia să distrugă. And then God sent his servants angels, Și Dumnezeu și-a trimis pe îngerii săi and he went to the Lord's house and said, "Okay, I'm going to destroy. Get out from the house." și s-au dus cei doi îngeri la Lot și a zis, ieși din casa ta că o să distrug Sodoma și Gomora. Okay, now put yourself in Lot's place. Încercați să vă puneți în locul lui Lot. Now his wife becomes Sodomites. Soția lui era parte din 100%, poporul, 100% Sodomite. era 100% parte din poporul Sodomei. And Lot know the story, but he almost 50% Sodomite. Lot știa povestea lor, dar Like you and totuși me, era cam jumătate, cam 50% făcea parte. we know the Christian, but we always want to rub our shoulders against to the world. Deci noi vrem și suntem creștini, dar totuși vrem ca să ne apropiem cât mai mult. And God got fed up of our action and said, "Come on, those who are faithful, get out from here." Și Dumnezeu vine la noi, la cei care sunt credincioși și ne spune, ieși de acolo. And God selected only these how many people? 2 daughters, father and mother. Și Dumnezeu a ales să-i cheamă afară pe câte persoane? 4 persoane. Pe Lot, soția lui și cele 2 fiice ale lui. And they get out. Și le-a Come out spus, from he said, "Come out." ieșiți! Yeah, they went all the way until the end of the mountain. Go to the mountain, stay there. Și i-a transmis îngerii, mergeți la munte și stați acolo. And don't stay here. Nu stați în locul acesta. But don't ever look back. Dar le-a zis un lucru, să nu vă întoarceți și să nu vă uitați înapoi. You know, when Jesus Christ comes, Știți când Iisus Hristos va reveni? and it's going to be the same thing like the Lord's time and also become Noah's time. Deci va fi exact la fel cum a fost în vremurile lui Lot și în vremurile lui Noe. We spend too much time buying houses. Noi ne petrecem timpul ca să ne cumpărăm case. One house not enough, we buy 2 houses. O casă nu este suficientă, vrem 2. And one car not enough for a family, they buy 3 cars. O mașină nu este de ajuns, And they trebuie 3. try to marry as quick as possible for the family. Marriage in the family very frequently. Încercăm să ne căsătorim cât mai devreme And they do all kinds of worldly activities. și noi facem și avem obiceiuri And cât spend mai lumești. and too much time in the okay, I live my family like majority gypsy people. What they do when there's some almost the month of February, you don't find any gypsy people in the Gomorrahs. Știți, majoritatea dintre gabori sau dintre romi nu-i mai găsești în Târgu Mureș. They left the family, they go to Russia, they go to Germany, they go to Turkey, they go wherever they go for a business. Se duc pentru a-și câștiga pâinea, pentru afacerile lor, se duc în alte țări. And once you go there, you have no time for a God.
Odată ce te-ai dus acolo, nu mai ai timp pentru Dumnezeu. And your mind is full of S2 strokes. Your main in the mind is S2 stroke, dollars, money, Deci euro. mintea ta este semnul cu ea și cei două linii, la dolari, la bani, adică. That's what in your mind. Deci asta este ceea ce se petrece în mintea noastră. So you're very close to God, or you're very close to Sodom and Gomorrah, or you're very close to Noah's time. Acum să vă puneți fiecare întrebare. Suntem mai aproape de Dumnezeu sau suntem mai aproape de Sodoma? Sau de vremurile lui Noe? You are in the boat, Voi vă aflați în barcă. in the Noah's boat. În barca lui Noe. You know God talked to Job. 7 days no rain. Am I right? I Deci, told you. știți, v-am spus că timp de 7 zile nu va ploua. You are inside the boat. Voi vă aflați în barcă. What about people outside the boat think about you? 7 days no rain. What they think about you? Ce credeți voi că cred oamenii, cei din afara bărcii, despre voi? Ce părere au ei despre voi? They are not healthy. They are Who? They are That's insane. what- They are insane. You are inside the boat. What people think about you? You're not following God. Da. Ce cred oamenii? Ce părere au despre tine, cei care urmezi pe Dumnezeu? You are crazy, am I right? Ești nebun. Așa este. So because of you, Din cauza ta, because of your activity, din cauza activităților tale, because of your financial activity, din cauza activităților tale financiare, the entire Christendom become crazy. deci The entire Christendom, all the Christians in the world become crazy. deci toți oamenii creștini devin dintr-o dată nebuni Because of your disbelief in God, not fully believe. Deci, din cauza pentru că tu nu crezi cu totul pe Dumnezeu, But God says, if you love me, keep my commandments. Dumnezeu ne spune, dacă tu mă iubești, păzește poruncile mele. But are we keeping His law? Dar oare noi ținem legea Lui? If you're keeping His law, you're not Noah's time. You're not Lot's time. Dacă tu păzești poruncile lui Dumnezeu, înseamnă că nu faci parte din oamenii aceia cum erau pe vremea lui Noe. Let's go back to Okay, don't go over the Bible. I'm going to put some slides. Put some slides. I don't want to take your time. I don't want to. Deci, I don't want to make you sensitive. deci nu vreau ca să fiți prea sensibili, să vă supărați pe mine. I think I already told you how to become a Christian. I told you all last 14 days, 13 days we talk about how to become a real powerful Christian. Deci cred că v-am spus suficient de multă ce înseamnă sau cum trebuie să devii un creștin You know, veritabil. friends, I'm telling you, I have experiencing day by day, looking at people. I say sometimes we say, I'm read from the Word of God. I say, God said, don't do it. Știți, în fiecare zi experimentez lucruri noi și Dumnezeu, când ne spune un lucru, să nu-l faci. And the father, mother go and tell the children, no problem, these little things, God not going to kill you. Și când Dumnezeu ne spune să nu facem un lucru, părinții noștri pot să ne spună, păi știi, dacă faci lucrul ăsta mărunt, nu înseamnă că Dumnezeu o să te omoare. And we encouraging the children and grandchildren saying that no problem, you can drink coffee, you can drink whatever, you can wear your ring and you can wear your earrings, you can do whatever, no problem, God not going to destroy you. Și noi ne încurajăm copiii și zicem, nu e nicio problemă, poți să mai bei câte o cafea, poți să mai porți câte un inel, poți să mai porți niște cercei, Dumnezeu nu o să te distrugă. And Bible says, don't use jewels completely, no more talking. The Bible says, one, forget it. Și Dumnezeu ne spune, răspicat, din Biblie, să nu portăm niciun fel de bijuterie. But what kind of lessons we're giving to the children? Dar oare ce învățăm noi pe copiii noștri? God said, don't wear jewels.
Domnul a spus să nu purtăm Even God said, don't even wear your rings. nici măcar verigheta. And they say, well, no, oh, this is my wedding ring. This is the I'm married to my wife and we have to be faithful. I need the ring. Noi spunem că noi trebuie să purtăm verigheta. Asta e un semn că sunt eu credincios soției mele. Or if my wife don't wear rings, she go out to the market and everybody disturb my wife. Păi dacă soția mea se duce afară la magazin sau la piață, toată lumea o să curteze sau o să deranjeze pe soția mea. That is why I'm ask my wife to wear ring and I wear ring. Din cauza asta eu port și soția mea poartă inel. If God says that is the strange God, the strange God that we are using on our body, God said take it away. Și Dumnezeu această verighetă o numește un Dumnezeu străin și ne spune să scoatem Dumnezei străini. How long you want God to come and seek you? How long you want God to come and plead with you? Cât mai aștept sau cât de mult mai vrei ca Dumnezeu să vină să te bată la cap? Să vină să mai insiste? For how long? Cât de mult timp mai vrei? Go as many as possible. To the pictures, to the slides. La imagini. Can you all read that? Lasă-mă să te ajut, să te scot din situația ta. He said, let me help you out Lasă-mă să te ajut of all your situations. din toate lucrurile rele prin care treci. Because He knows what wife magic on the pillow. Wife's magic on the pillow. Pillow magic. Pillow magic. I don't know how to translate it. Pillow. I understand this pillow. You say pillow magic. Just say pillow, magic. Deci ce magie se petrece? You know, ladies are so smart they can give pillow magic to the husband. Știe că soțiile sunt atât de deștepte încât pot să-i vrăjească pe bărbații lor. Do you all know that? Știați lucrul acesta? And the husband fall for it? Și bărbatul cade, pradă. Am I right, pastor's wife? Am dreptate, pastore? I hope most people understand what I'm trying to say. When they say da, they know it. Sper că majoritatea dintre voi ați înțeles. But God says, let me help you. Dar Dumnezeu ne zice, lasă-mă să te ajut. Don't listen to wife magic. Nu, să nu cazi pradă tu vrăjilor soții tale. Be careful. Don't fall for it. Ai grijă. And once you fall for it, you are in the Noah's time. Deci, odată ce tu ai căzut, sau ai fost You- influențat, te and afli you- în vremea lui Noe. And when angel asked these people to go, she remembered the jewels, she remembered the jewels, she remembered the friends, she remembered the activity of Sodom and Gomorrah. She remembered. Deci, după ce, în timp ce ieșeau ei afară și-a adus aminte de lucrurile de preț pe care le aveau, de prietenii ei, And my friend, I'm going to miss my friend. eu o să duc lipsă de prietenii mei. And all my good friends I do business with, I have enjoyed with them going to the market. Cu toți prietenii mei care au făcut afaceri împreună, cu care am mers la cumpărături împreună. I'm going to be. So what she did, she just turned around and look what is happening. O să fie dor de ei și în momentul acela ea s-a întors înapoi. When we listen to I'm not saying all the wives are bad, but I'm telling you directly, generally, when you listen to instead of God, listen to somebody, you got to be very, very careful. Dar când Dumnezeu îți zice ceva și vine altcineva și încearcă să-ți atragă atenția sau să te influențeze în vreun fel, trebuie să fii foarte atent. And you won't be in that 144,000 people. Și nu o să faci parte dintre cei 144.000. If you want to be one in the 144,000, Dacă vrei să fii unul dintre cei 144.000, you have to be faithful to God, avoid Sodom and Gomorrah's problem, learn the history from there, and learn the Noah's time, how people lived. deci dacă vrei să faci parte dintre cei 144.000, trebuie să ai grijă să ocolești pe Sodoma și pe Gomora. You know, my dear friend, let's go back next slide.
Să mergem la următorul slide. And it says, you can see we have all the destructions. This destruction, house problem, any problem, God said God's people can be delivered. You believe in God, He deliver you any temptations, any problem. Only thing you need to believe. Deci vedem că în jurul nostru poate să fie orice fel de distrugere. Dumnezeu poate să te conducă și să te scoată din acel loc și să te ducă într-un loc. And if you believe Him 100%, dacă tu îl crezi 100%, not in the beginning bubbling up, all the way your journey. nu doar la început să fii un pic entuziasmat, ci tot timpul călătoriei tale. Everywhere you walk, Jesus is supposed to be here and here. Deci, peste tot unde umbli, Iisus Hristos trebuie să se află în inimă și în minte. And you remove all your bad activities. Și trebuie să renunți la toate obiceiurile Whatever greșite. Bible say, one time I was having a conversation with one of the great pastors. Deci s-a întâmplat odată, vorbeam cu un pastor He said, one day he told me, I said, Mr. John, și într-o zi mi-a spus, domnule John, this Bible full of don't do. știți, Biblia asta spune tot timpul să nu faci. So how I'm going to enjoy my life? Cum pot să mă bucur eu de viața mea? Full of don't do. Don't do this, don't do this, don't do this, don't do this, don't do this. How I'm going to enjoy my life with my wife and my children? How I'm going to enjoy? Tot timpul Biblia îmi spune să nu faci aia, să nu faci aia, să nu faci aia. Cum pot să mă bucur cu soția mea, cu copiii mei? But another part of the Bible says, O altă parte a Bibliei zice you believe me completely, să ai încredere în mine cu totul. whatever you lose here, Tot ce veți pierde aici, you will attain there. vei câștiga acolo sus. Whatever you don't have here, Ce vei duce lipsa aici, you will have up there. o să ai parte acolo sus. This is God said, but God says don't do certain things because for your benefit. Dumnezeu ne zice ca să pierdem sau să lăsăm anumite lucruri pentru binele nostru. So be careful, watch out. If you want to live and you want to be 144,000 people in heaven, be faithful to God and you will have the crown of righteousness. Deci dacă vreți să fiți sau să faceți parte dintre cei 144.000, trebuie să vă luptați să fiți credincioși. Și El vă va da cununa vieții. Let's go back to the next slide. What did he see? Ce vedeți? Yesterday the girl came and gave a nice poem. Știți, a fost o fetiță și a spus o poezie foarte frumoasă. It's a very, very, very good poem. O poezie extraordinar de frumoasă. Did anybody understand the poem? Ați prins ideea sau ați înțeles cu adevărat ce a spus în poezia aceea? The girl shouting, Jesus coming soon. How many people understand Jesus coming soon? Fetița strigă, Iisus vine în curând. We need to come out. Noi trebuie să ieșim. He's coming soon. El vine în curând. And that you may miss the boat when he comes. S-ar putea ca să pierzi barca. You know, my dear friends, I'm going to tell you very, very sincerely from my heart. God says Noah's time come and people destroyed. Dragii mei, vreau să vă spun din toată inima, pe vremea lui Noe a spus că lumea se va distruge. It destroyed by the water. Și a fost distrusă prin potop. And God told Sodom and Gomorrah, it's going to destroy by the fire and the brimstone. It's done, deal. Dumnezeu a zis că va distruge Gomora prin foc și pucioasă și a distrus-o. And when I come, and Jesus says, when I come, the same thing going to happen. Watch out, come out. Don't involve in any of this, in this kind of activity, and you will be saved. Și Isus a spus, la fel se va întâmpla și în zilele când eu voi veni. Ai grijă ce faci, ca să nu cazi și tu în aceeași situație. And if you don't come out, we call it Babylon. Dacă nu ieși afară din Babilon, we are in the lifetime of Babylon. Noi trăim în vremea Babilonului. And God said, come out. Și Dumnezeu ne spune, ieșiți. If you don't come out, dacă nu ieșiți, and you're going to lose the heaven. Atunci veți pierde cerul. We have to come out from Babylon. Trebuie să ieșim din Babilon. There's so much of Babylon means confusion. Există atâta confuzie în Babilon. And we have so much of confusion in the church.
Există atâta confuzie în biserică, and we have so much confusion at home, atâta confuzie avem acasă, and we have so much confusion the place you work, avem atâtea probleme și atâta confuzii la locul de muncă, and so much confusion the business you do. atât de multă confuzie în afacerea pe care o faci. Confusion means, in the other way of putting, how perfect we are when we do business. Confuzia este atunci când ne gândim cât de bine să fac afacerile. Sometimes we may buy something for $1,000, we sell it for $10,000, which is not perfect with God's way. Știți, uneori cumpărăm un lucru cu $1,000 și îl vindem cu $10,000. Acesta nu este modul lui So Dumnezeu de a all lucra. these things are very, very careful. Deci fiți foarte atenți la lucrurile acestea. Fear God. God says, fear me. Teme-te de Dumnezeu. Dumnezeu îți zice, teme-te de mine. You can cheat people, but by cheating you're breaking one of the commandments. Poți să înșeli pe oameni, dar înșelând încalci una dintre porunci. Make sure you're honest to God and honest to you. Deci ai grijă să fii sincer cu tine însuți și să fii sincer în fața lui Dumnezeu. You see, once you have become honest, Odată ce ai devenit un om onest, un om sincer, and you see the difference you can make in your neighbors, in the church, and in your life. doar atunci vei putea să vezi diferența pe care o vei putea face cu aproapele tău, diferența pe care vei face la biserică, diferența pe care o vei vedea în viața ta. But you have to come out from the Babylon. Dar trebuie să ieși din Babilon. So friends, God is pleading. He said, God is calling. If you have a problem, come to me. I can resolve the problem. Așa că Dumnezeu vă cheamă. Dacă aveți o problemă, veniți la mine și eu o voi rezolva. And don't be in the Babylon, Nu mai stați în Babilon. because we are in the Babylon. Pentru că noi trăim acum în Babilon. And if you think and your decision say, yes, I'm going to come out in my business, I'm going to come out in my family, if I'm going to come out from all the dirty activities which I'm doing presently, Dacă tu spui, eu voi ieși din afacerile mele, voi ieși din familia mea, out of my family, in the family, the confusion in the family, deci voi scoate problemele care le am în familie, voi scoate problemele pe care le am în afaceri, if you can come out, deci dacă puteți ieși and it's benefit for you, and you can be in heaven, you will be one of the 144,000 that you saw on the slide. acest lucru este pentru binele vostru și atunci veți putea face parte dintre cei 144.000. And God bless you all. Domnul să vă binecuvânteze pe toți. And I hope, and tomorrow I'm going to ask you all one question. Și mâine seară o să vă pun tuturora o întrebare. We make a journey, 2015, am I right? We Noi- start making a new beginning, am I right? Începem o nouă călătorie în anul 2015, un nou început. You all know that we are making a new beginning. Știți că noi vom începe vom avea un nou început. For how long we going to keep this new beginning? For 1 year, 2 years, 3 years, or until Jesus Christ comes? Cât timp vom păstra acest nou început? Până anul acesta, anul viitor sau până când va veni Domnul Iisus Hristos? Decide yourself. Luați o hotărâre. I'm going to keep it only 2015. Rest is my business and my family come first. God comes second. Come out from the Babylon. Deci voi lua acest nou început doar anul acesta, anul viitor mă voi ocupa de familia mea, Dumnezeu va fi pe locul 2. If you take the decision, Dacă veți lua o hotărâre, it's benefit for you este and spre benefit for your binele, family. este spre binele vostru și spre And binele I hope, familiei and voastre. if you are not here, I hope to see you all maybe in heaven or maybe in different part of the world. Și sper cu toată inima, dacă nu ne vom mai întâlni aici, să ne întâlnim în cerul. Sau poate în altă parte a lumii. Cine Go știe. backward, Pastor. Go one back. He said, attention, everyone. Atenție către toată lumea. Jesus is coming soon. Iisus vine în curând. Keep this in your mind always. Keep this. Jesus is coming soon. Am I going to be in His fold, or am I going to be like a Noah or like a Lot's wife?
Deci gândiți-vă și păstrați în mintea voastră tot timpul. Dacă Iisus va veni, oare eu voi fi pregătit sau voi fi cum a fost pe vremea lui Noe, cei din afara bărcii? If you prepare, you will receive the crown of God's righteousness. Dacă tu vei fi pregătit, atunci vei primi în dar neprihănirea lui Hristos. So, my dear friend, I'm sincerely pleading. Cu toată sinceritatea vă rog, I'm sincerely begging, actually. vreau să vă implor, He's coming. El vine. If you on the TV today, Dacă te duci și pornești televizorul astăzi, you're hearing the wars every corner. auzi războaie la tot colțul. And you read the newspaper, Și dacă citești ziarul, read the magazines and see what's happening around the world. dacă citiți în ziare, în reviste, vedeți ce se întâmplă în jurul So nostru. much of dirty is happening. Atâtea lucruri murdare se întâmplă. And you're looking at it, Și voi you're priviți la hearing ele, it, auziți despre ele. but we don't want to change our activity. Dar tot nu vrem să ne schimbăm. Change, Schimbați modul vostru de viață. come out. Ieșiți. And that is your decision, that's stand up, ask God. Dacă aceasta este decizia, vă rog să vă ridicați pentru o scurtă rugăciune. Our most loving, kind Father, what now? Tatăl nostru iubitor care locuiește sus în ceruri, We thank you for this quiet, silent night. îți mulțumim pentru seara aceasta liniștită. Father, we do not know how you're talking to us. Doamne, nu putem ști Tu cum vrei să ne vorbești. And I believe Eu cred there is your presence among us. că Tu ești prezent între noi And trying to talk to us in many directions. și încerci ca Tu să ne vorbești prin multe căi. And we are listening but not listening. Noi, Doamne, auzim, dar nu ascultăm. We're hearing but we are not hearing. Noi vrem ca să ascultăm, dar totuși nu ascultăm. And we are blaming at somebody else for not listening the real message. Și dăm vina pe altul pentru că nu putem să ascultăm cuvântul adevărat. Forgive us, Father, Iartă-ne, Doamne, for disobeying you. pentru că Te-am dezamăgit și nu ne-am In our supus. daily life, we do make mistakes. În viața de zi cu zi facem greșeli. And you understand us. Tu ne înțelegi And give us the strength from above. și Tu ne dai puterea de sus So we all can stand firmly until you come. ca să putem să stăm drepți până când Tu vei veni. And also, Father, we're praying for the people who are sick in the hospitals. Te rugăm, Doamne, pentru persoanele care sunt bolnave și zac pe patul de And spital. the people slowly departing from you with the drugs and drinking and all kinds of other activities. We're praying for them to bring them back to you. Pentru oameni care au diferite vicii, care au probleme cu alcoolul, cu drogurile, te rugăm și pentru ei să-i ajuți. And also we are praying for the people, the young small children in our denominations or in our hall. Te rugăm, Doamne, pentru tinerii și copiii noștri. Bless them, take care of them. Binecuvintează și ai grijă de ei. Give them the wisdom from above. Dă-le înțelepciunea de sus. Guide them by your angels Condui și ocrotește cu îngerii and tăi. protect them Ai grijă de ei and be with them. și fii cu ei. And also be with your children in this congregation. Fii, Doamne, cu copiii tăi care se află astăzi aici. And give us the understanding from above so we can understand and we can change little by little, even though we can't change everything by one day, we can change day by day little. Dă-ne, Doamne, cunoștința necesară ca să putem să ne schimbăm. Știm că nu ne putem schimba dintr-o dată, dar pas cu pas, încetul cu încetul, să putem să ne schimbăm. And we may put away all the strange gods that you don't want us to use it. Ajută-ne, Doamne, să scoatem toți Dumnezei străini pe care Tu nu vrei ca noi And să we le folosim. surrender ourselves, what we have surrendered, and looking for the lost love of Jesus Christ. Doamne, vrem să ne predăm și vrem ca să găsim acea dragoste pierdută a lui Iisus Hristos. God, have mercy upon us. Doamne, ai milă de noi. Asking in Jesus' name. Te-am rugat în numele lui Iisus. Amin. God bless you all.
Domnul să vă binecuvânteze pe toți. And tomorrow is the last day again announcing, and tomorrow I want to see more people. The whole building will be full and people will be standing. Mâine va fi ultima zi și aș dori ca sala să fie plină și să fie mulți oameni care vor sta în picioare. And see you all in 5 years' time. Și sper să ne mai vedem încă o dată peste 5 ani. God bless you all. Domnul să vă binecuvânteze pe toți. So, V-aș ruga frumos să-mi acordați câteva minute, pentru că am o informație de interes maxim. Luați aminte și încercați să nu intrați în panică. O grupare teroristă din Afganistan a luat în vedere județul Mureș. Este foarte posibil ca mâine orașul Mureș să fie șters de pe harta țării. După ce plecați de aici, luați-vă familiile și cât mai grabnic încercați să ajungeți spre muntele Ceahlău, spre Toplița. Nu o luați înspre Luduș și nici înspre Brașov. Luați doar ce este strict necesar, haine groase, pături și ceva hrană. Nu vă pierdeți timp cu bancomate să scoateți bani și nici pentru bijuterii. Scăpați-vă viața. Ceea ce v-am spus acum este doar o pildă. Și sunt convins că toți ați dori să vă scăpați viața dumneavoastră și a familiilor dumneavoastră. Aduceți-vă aminte de nevasta lui Lot. Nu mulți oameni au avut șansa pe care a avut-o ea. Dumnezeu însuși a trimis înger la ea și i-a spus: ieși de aici ca să îți câștigi viața. Dar ea s-a uitat înapoi. Și Scriptura spune că s-a prefăcut într-un stâlp de sare. Dacă vrei viața, nu viața pământească, ci viața veșnică, nu uita că aceasta este șansa ta. Dumnezeu însuși a trimis un om care să-ți prezinte cuvântul lui Dumnezeu. Nu te uita în urmă. Scapă-ți viața. Crede-L pe Dumnezeu pe cuvânt. Îi mulțumesc acestui Dumnezeu că v-a avut și pe dumneavoastră și pe noi în vedere pentru mântuire. Haideți să-L lăudăm cântând cântecul pe care prietenul și fratele meu îl va afișa pe ecran.
Tată din cer, îți suntem profund recunoscători și îți mulțumim în numele Domnului Iisus Hristos că dorești să ne scapi viața, că dorești să ne mântuiești în împărăția cerurilor. Ajută-ne să ne deschidem inimile față de chemarea Ta. Și ajută, Doamne, să ne dezlipim de tot ceea ce ne-ar putea trage înapoi de la chemarea Ta. Binecuvântă poporul care a ascultat și în seara aceasta cuvântul. Doamne, condui cu bine acasă, ferește-i de orice rău și ține-le zelul, dragostea față de Tine și dorința de a cunoaște cuvântul treze în inimile lor. Te rugăm, Doamne, dă-ne puterea și posibilitatea ca să venim și mâine seară. Ajută-ne ca la rândul nostru să invităm pe toți cei care au mai fost sau care n-au mai fost. Dorim din toată inima ca fiecare să guste măcar o părticică din ceea ce a constituit pâinea vieții pentru noi. Binecuvântă pe fratele John Javaradna și ajută, Doamne, ca slujirea lui să aducă rod bogat pentru împărăția Ta. Iar când vom fi în împărăția slavei Tale, ajută-ne, Doamne, să ne bucurăm și să ne aducem aminte de momentele acestea petrecute împreună. Și aceasta doar spre slava numelui Tău. Slăvit să fie Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt în vecii vecilor. Amin. Vă doresc tuturor o noapte plăcută și Duhul Domnului să vă însoțească.